Bună, astăzi vom face sirop de brad. Vreau să vă arăt o rețetă foarte simplă și rapidă și foarte sănătoasă. Vom avea nevoie de muguri de brad pe care i-am spălat foarte bine și le-am pus apă astfel încât, dacă apăsăm cu o lingură, ei să fie foarte bine acoperiți. Dăm la foc și fierbem 30 de minute sau până când lichidul va deveni lăptos. O să aibă culoarea laptelui. După ce s-a fiert și zeama s-a tulburat, devenim lăptoasă, oprim focul și lăsăm la infuza pentru câteva ore. Am lăsat siropul la infuzat peste noapte. După cum vedeți, asta trebuie să fie culoarea, lăptoasă. Acum vom strecura foarte bine, vom cântări cantitatea de lichid și tot atâta zahăr vom adăuga peste el. Stoarcem zeama de la 2 lămâi. Siropul cam așa va arăta. Eu am spus, trebuie să fie lăptos. Eu am cântărit cantitatea de lichid și am 1 litru și jumătate, astfel voi adăuga 1 kg și jumătate de zahăr și apoi zeama de lămâie și lăsăm la foc. Amestecăm să se topească zahărul și lăsăm să fiarbă până devine o miere fluidă. O să vedeți că își va schimba culoarea, nu va rămâne așa. Siropul nostru este gata, cam așa va arăta. În momentul în care el și-a făcut o culoare brumă și este închegat, l-am turnat în sticle sterilizate pe care le-am închis capacele foarte bine și le vom lăsa să se răcească până ajung la temperatura camerei, învelindu-le într-un prosop.